de inima mea. Pentru Conte, 3 milioane pentru Leonard, pentru Mureș și pentru toată lumea din partea lui Pică. Tare, tare, să mai trăiesc, că am tot firea ce vreau să-mi otresc. Să-mi otreză pe o pagare, să nu scapă supărare. Tare doresc să mai trăiesc, am o firea ce vreau să-mi otresc, să-mi otresc, să-mi otreză pe o pagare. Tot din partea lui Făguță, pentru copilul Stasică costă de euro, pentru copilul Fulguță și pentru copila toată lumea de seara asta. Te pun Mitică, acum te-am văzut. Și pentru copila toată lumea, pentru Mitică Bombardiero. De la mine și de la Fulguță, bineînțeles. Nici gata să ne altul.